Astăzi împlinesc 10 ani de când sunt membru al Partidului Național Liberal, iar la 28 de ani sunt cel mai tânăr parlamentar al Partidului Național Liberal. Eu, Surugiu Ilean Radu, deputat ales în circumscripția electorală numărul 35 Suceava, colegiului nominal numărul 10. Cred în pragmatism, cred în profesionalism. Noi, tinerii, trebuie să fim conștienți de faptul că suntem viitorul acestui partid, că suntem viitorul acestei națiuni. Cred în tineri, în entuziasmul și puterea lor de muncă, cred în politica tinerilor și implicarea tinerilor în politică. Cred cu sinceritate că noi, tinerii, putem dezvolta România.